Prieteni, deci nu-mi vine să cred. Deci, efectiv, n-am crescut în abonați. Deci, am făcut un videoclip care am strâns 841 de vizionări cam și niciun abonat pe bune din ăia 800, niciun abonat. Eu, efectiv, înainte, când erau 800 de vizionări la un videoclip, efectiv, primeam 2 abonați în plus. Dar acum văd că nu. Ce aveți? Adică de ce nu mai creștem? Adică, da, cine știe, poate mai vă zic și alte secrete. V-am zis și numele meu, v-am zis și astea. Poate la 100 de abonați vă spun altceva. Și voi tot nu creșteți? Adică, pe bune. De ce? Înainte creșteam super repede, dar văd că acum nu mai creșteți. Vă rog, creșteți puțin mai repede, măcar un abonat pe 2 zile, dar au trecut, cred că 3 zile sau 2 și nici măcar un abonat. Și l-am făcut videoclipul ăsta, am primit 800 de vizionări, vă mulțumesc, doar că niciun abonat, gen, m-am uitat în continuu, că credeam că o să primesc un abonat din ăia 800, doar nu mă gândeam că ăia 800 nu o să se aboneze. Dar se pare că chiar așa a fost. Și îmi doresc să ajungem totuși puțin mai departe. Na.